Salutare și bine v-am găsit! Astăzi vom vorbi despre un caz care mie personal mi-a provocat furie și am realizat cât de nepunticios suntem în fața răului. Tara Calico a dispărut în apropierea casei în Belen, New Mexico, pe 20 septembrie 1988 și se presupune că ar fi fost răpită. În jurul orei 9:30 dimineața, Tara Calico a plecat de acasă pentru a se plimba cu bicicleta. I-a spus mamei sale, Patty Doyle, să vină să o ia dacă nu ajunge acasă până la prânz, deoarece avea planul să joace tenis cu prietenul ei. Patty a plecat să-și caute fiica, dar nu a găsit-o, iar apoi a contactat poliția. Nimeni nu a fost martor la presupusa ei răpire, deși câțiva oameni au observat o furgonetă, posibil Ford 1953, urmărindu-o. Pe 15 iunie 1989, o persoană a găsit o fotografie Polaroid cu o femeie neidentificată și un băiat, amândoi legați la mâini și la gură, într-o parcare în portul St. Joe, Florida. Femeia a spus că în locul în care a găsit poza se afla o furgonetă Toyota albă parcată. Fotografia a fost făcută publică în iulie și Patty Doyle a fost contactată de prietenii care au văzut știrea. De asemenea, martorii au spus că băiatul din poză ar fi Michael Henley, tot din New Mexico, care a dispărut în aprilie 1988. Părinții Doyle și Henley s-au întâlnit cu anchetatorii și au examinat poza Polaroid. Doyle a spus cu convingere că fata din poză este fiica ei, Tara Calico, mai ales că observase și cicatricea de pe piciorul ei, care era identică cu a Tarei. Două alte poze Polaroid posibile cu Tara au ieșit la suprafață în decursul anilor, dar nu au fost făcute publice. 20 de ani mai târziu, René Riviera, șeriful din statul Valencia, a susținut că știe ce s-a întâmplat cu Tara Calico. Conform șerifului, niște băieți care o cunoșteau pe Tara au luat-o într-o furgonetă și s-ar fi întâmplat un accident. Tara ar fi murit mai târziu și cei responsabili ar fi acoperit crima. De asemenea, Riviera susținea că știe numele implicaților, dar fără cadavru nu putea să construiască un caz. Nici o arestare nu a fost făcută, iar cazul rămâne deschis și azi. Ca o paranteză de final, pe mine acest caz mi-a provocat multă furie și am realizat că răul nu este întotdeauna pedepsit. Vă mulțumesc și să aveți o zi bună!